cred că s-a blocat. Ba da, acum a blocat. Deci. Bă, ce fum este să dea dracu, frate! Bă, ce fum a făcut să dea dracu, frate! Nu ce aruncă acolo? Ma. Băi, dar ce pute! Nu mai fă nimic să dea dracu! Ce zbura din el! A ieșit toată funingerea din ăla! Și care a de el? Bă, la ce limă mâncați-l? Bă, l-a luat. Păi da, nu, că a rămas un praf înăuntru. Și cu frige. Te-a făcut poza acolo? Băi, frate, băi. Vede un probușic, avem camera. Nu e cal, dar nu. Dă pe beton. Hai la poartă. Dar de aceea că a luat foc, direct. Vezi ce este aici? Vezi că se merge frumos? Să venim acolo. Nu-i pană, mă! Ia la zof! Stai să văd envelop aici. Gata, bă, că a dat de cameră, dă-l dracu. Nu, mai, că se duce dracu. Vreau să zic că s-a împrăștiam. Ia vedem cum s-a făcut. Ah, să văd! E bucăți, bă! Ia uite! Gata, a dat de pânză. Frige de mori. Uite aici. Vai de capul meu! Și cu ce furte, mă, nu poți să schimb.